Ești informat, ești protejat. O campanie adresată șoferilor de tir străini care lucrează în Germania. Ultimele pregătiri înaintea unei acțiuni organizate de sindicatul DGB pentru sensibilizarea șoferilor profesioniști care conduc, fie și temporar, în Germania. Camioanele rămân mereu aici. Există o prevedere europeană pe baza căreia angajatorii care își transferă salariații la locul de muncă trebuie să le plătească acest drum. Dacă ar lucra în Germania, dar ar avea domiciliul în Polonia, România, Letonia sau Bulgaria, atunci nu li s-ar deconta primul drum către Reda-Wiedenbrück, de exemplu. La Reda-Wiedenbrück, reprezentanții Centrului de Consiliere Fere Mobilitet din Dortmund și Berlin vor să informeze pe șoferii care așteaptă în parcarea unuia dintre cele mai mari abatoare germane despre drepturile lor. Sute de șoferi, cei mai mulți est-europeni, așteaptă uneori zile la rând marfa pe care o transportă apoi spre beneficiari din Germania sau din alte țări vest-europene. Nu știu dacă ați știut că pentru fiecare oră pe care o conduceți pe teritoriul Germaniei trebuie să primiți salariul minim de aici. Știți? Lucrați la firmă românească? Da, și crescut în Germania, încă aici pentru România, pentru retur, nu fac comunitate. Dar faceți întotdeauna tura asta, adică România-Germania? Da, sau Franța, România, deci întotdeauna tur. Doar carne transportați sau? Nu, cred că congelată, carne. Congelată. Dar... Ok. Da, deci pentru fiecare oră pe care o mergeți aici trebuie să primiți cel puțin 9,35 € acum. Și în principiu diurnele nu se numără. Deci adică diurnele trebuie să le primiți pe deasupra, teoretic, da. Deci acum chiar a fost un șofer din Cehia care și-a dat firma în judecată și a primit peste diurne, a primit practic salariul minim pentru orele pe care le-a condus. Da, da. Șoferii solicită să nu le dezvăluim identitatea. Domnul cu care am vorbit ne-a spus că în teorie știe că ar avea dreptul la salariu minim pentru fiecare oră muncită pe teritoriul Germaniei. În practică nu primește, dar ne-a dat de înțeles că deocamdată își dorește să-și păstreze locul de muncă actual și că nu crede că ar fi o idee bună să facă ceva ca să-și dobândească drepturi. Tirurile înmatriculate în România sunt conduse de șoferi bulgari. Majoritatea șoferilor ne spun că câștigă undeva la între 1000 și 1500 de euro netto pe lună, depindând și de cât sunt pe drum, pentru că primesc practic diurnele zilnice, dar banii pe care îi primesc sunt foarte clar sub salariul minim din Germania. Revenim la Centrul de Consiliere pentru un scurt bilanț. Deci am vorbit cu mai mulți șoferi de camion din România, din Polonia, din țările Baltice și practic ceea ce ne-au povestit sunt aceleași povești pe care le cunoaștem și din alte acțiuni similare. Toți au fost angajați la firme străine, primesc salariul minim din țările unde sunt firmele, care deseori nici nu sunt firmele, adică nici nu sunt țările de unde vin ei, adică am avut de-a face cu șoferi din Bulgaria care sunt la firme din România, deși ei practic niciodată nu au muncit în România și niciunul dintre acești șoferi nu a spus că câștigă practic salariul minim din Europa de Vest, așa cum ar trebui să fie. Transporturile, un domeniu în care, deși legislația există, ea se aplică doar aleatoriu.